Amen. Amin. So this will be the last presentation on the subject of baptism. Aceasta va fi ultima prezentare pe subiectul botezului. Much more is to be said, Se poate spune mult mai mult but we'll try to bring the subject to a conclusion. și voi încerca să aduc subiectul la o concluzie. The question is, why do we baptize people today Întrebarea este de ce botezăm oameni astăzi into this movement? în această mișcare And I suggested that we find the answer in the reform lines. și am sugerat că răspunsul găsim în liniile de reformă. We looked at Abraham, Ne-am uitat la Avram, where the Lord entered for the first time with a chosen people into a covenant. când Dumnezeu a intrat pentru prima dată cu poporul ales în legământ. And then we traced this covenant through the lines of Moses, Christ, Luther, the Millerites, and then even in our timeline. Și apoi am urmărit acest legământ prin Moise, Luther, Hristos și în timpul nostru. We saw how at this way marked the empowerment of the first angel. Am văzut că la această piatră de hotar, la împuternicirea primului înger, We always saw the covenant being entered into in this time period. am văzut întotdeauna legământul în care s-a intrat în această perioadă de timp. God's people are in darkness, Poporul lui Dumnezeu este în întuneric, captivity. în robie. At the time of the end, he calls them out. La timpul sfârșitului, El îi cheamă afară. There's this time period where they start to meet the condition of the covenant. Este această perioadă de timp în care încep să îndeplinească condițiile And legământului, here he enters into covenant. iar El intră în legământ. And we saw different characteristics of this covenant, Și am văzut caracteristici diferite ale acestui legământ, which allow us then later in our line care ne permit mai târziu în linia noastră to identify the characteristics of the covenant the Lord enters with the 144,000. să identificăm caracteristicile legământului în care intră Domnul cu cei 144.000. So in the timeline of the Millerite, or the reform line of the Millerites, În linia de reformă a mileriților, we looked at the experience of the first angel's message, ne-am uitat la experiența primei soli îngerești, how it was given to the churches, the Protestant churches, care a fost dată bisericilor protestante, but only the present truth movement accepted it. dar numai mișcarea adevărului prezent a acceptat-o. And when you read about this experience, if you recall, Și dacă vă amintiți și dacă citiți despre această experiență, the experience more or less was unity. experiența era una de unitate. Or it also concluded in baptism. Și de asemenea aceasta a concluzionat în botez. We talked a little bit also then about further on in Millerite history, Mai târziu, în istoria milerită, am vorbit și despre when the Millerites had produced this chart, the 1843 chart, despre timpul când mileriții au fabricat, au produs această hartă 1843. it produced persecution. Ea a provocat persecuție. And in June 1842, Și în iunie 1842, people were being disfellowshipped oamenii erau dați if they afară din believed in biserică this truth. pentru că credeau în acest adevăr. But we talked a bit about Charles Fitch, Am vorbit puțin despre Charles Fitch and we saw how he was baptized in spring 1844 himself. și am văzut cum el însuși a fost botezat în primăvara anului 1844, Before April 19th. înainte de 19 aprilie. So in this dispensation or in the dispensation of the Protestant churches, we see how people are baptized into the movement. Așadar, în dispensațiunea bisericilor protestante putem să vedem cum oamenii sunt botezați în mișcare. And I'm also applying the logic De asemenea, aplic și logica that the Millerites were proclaiming the second coming of Christ. că mileriții proclamau a doua venire a lui Hristos, People were convicted of that message, oamenii erau convinși de acel mesaj and often you request baptism if you are convicted of something.
Și adesea cer botezul dacă ești convins de ceva. And I suggest they were baptized into the movement at that time. Și vă sugerez că în acel timp ei au fost botezați în mișcare. And then we read a quote from Charles Fitch, Iar apoi am citit un citat din Charles Fitch, or a quote about him, let's put it that way, sau să zicem așa, un citat despre el, that he performed a few baptisms before October 22nd, 1844. că el a făcut câteva botezuri înainte de 22 octombrie 1844. So we also see their baptism within a present truth movement rather than the big church. Și vedem așadar botezul în adevărul prezent, mișcarea adevărului prezent, decât în biserica So adevărată. then we looked at this picture here, Apoi ne-am uitat la această imagine aici, paralleling ancient Israel with modern Israel. care este face paralelă între Israelul antic și Israelul modern. Remember, the Lord is calling them out of darkness into a covenant relationship. Amintiți-vă că Domnul îl cheamă afară din întuneric într-o relație de legământ, But this covenant gets broken by rebellion in ancient Israel. dar acest legământ este rupt de către răzvătirea Israelului antic And modern Israel breaks the covenant in 1863. și Israelul modern rupe legământul în 1863. And what again was the symbol of that covenant, Și care era simbolul acelui legământ, if you recall? dacă vă amintiți? The 2520. Here 2520. the 2520 is set aside with the 1863 chart. Aici 2520 este îndepărtat cu ajutorul hărții 1863. Now Israel, because the covenant is broken, enters into this time period of darkness again. Acum Israelul, deoarece legământul este rupt, intră din nou în perioada de întuneric And then before they can obtain the promised land, și înainte să obțină țara promisă, this covenant needs to be restored. acest legământ trebuie să fie And we see that restaurat. with Joshua, Și am văzut asta cu Iosua and I suggested that in our time period, și v-am sugerat că în perioada noastră de timp, the covenant is restored for Adventism. legământul este restaurat pentru adventism. Okay, so then we ended our presentation yesterday Apoi am sfârșit prezentarea noastră de ieri with the thought that we place the covenant here at 9/11. cu gândul că noi plasăm legământul aici la 11 septembrie, The Lord enters into a covenant with the movement or also the church triumphant. că Domnul intră în legământ cu mișcarea sau cu biserica triumfătoare. He's called them out in 1989, time of the end. El i-a chemat afară în 1989, în timpul sfârșitului. He's leading them through the process of conversion, El îi conduce prin procesul de convertire, which in the agriculture model you can also call the plowing. care în modelul agriculturii îl poți numi și When you plow the thorns under, ararea, thorns represent sin. atunci când ari And spinii from de the lângă. first angel's message as well as of this model here, we see that this is the time period where sin is being handled. În această perioadă de timp aceasta este perioada în care te ocupi de păcat. And we ended with Și am sfârșit cu that the conclusion would be concluzia ar fi that since 18 years there's no more sin. că de 18 ani nu mai există păcat. Because at 9/11, Pentru că la 11 septembrie, when you're baptized, când ești botezat, because we can mark baptism here, că putem să marcăm botezul aici, this is where we mark righteousness. aici noi marcăm neprihănirea. Because that's where righteousness is given to us. Că acolo ne este dată neprihănirea. And then sanctification is given to us. Or then sanctification process starts. Iar apoi începe procesul de sfințire. And there's no sin in the sanctification process. Și nu există păcat în procesul de sfințire. So that would mean since 18 years there's no more sin. Asta ar însemna că de 18 ani nu mai există păcat. But often people look at the whiteboard Dar adesea oamenii se uită la and tablă they compare it with their own life. și o compară cu propria lor viață. And then they say, this model can't be correct Și spun, acest model nu poate fi corect because I sinned yesterday. pentru că am păcătuit ieri. And what was the solution to that? Și care a fost soluția pentru asta? Lösung. Die Lösung, danke.
We said there are two options. Sunt două opțiuni. Either we take those lines, Fie luăm aceste linii, we behold them and let them govern our life, ne uităm la ele și le lăsăm pe ele să ne or guverneze we viața, take our experience and Sau- put it over those lines. luăm experiența noastră și o punem peste acele linii. Basically, our experience governs the lines. Practic, experiența noastră guvernează liniile. Which way was the correct way? What did we say? Care era modul corect? De The first one, right? primul, nu? These lines have to govern our lives. Liniile acestea trebuie să ne conducă So when I viețile look at noastre. myself Și rezultă că mă uit la and I mine see there's sin in my life, și văd că este păcat în viața mea, then when I behold the lines, atunci când mă uit la linii, then I need to know, or then I see, then I know I need to live up to this standard. atunci știu că trebuie să trăiesc la nivelul When acestui the standard. lines tell me there's no more sin at the moment, Și când liniile îmi spun că nu mai există păcat în acest moment, then I should adjust my life to that. atunci ar trebui să-mi ajustez viața în direcția No aceasta. more sin in my life. Nu mai există păcat în viața And mea. without knowing, we've already done this method. Și fără să știm, deja am făcut acest lucru. Because a few years ago, Pentru că cu we câțiva ani în recognized urmă that these lines tell us am recunoscut că aceste no linii ne public spun evangelism. că nu trebuie să facem evangelizare And publică. what did we do? Și ce am făcut? We obeyed the lines. Am ascultat de linii. No more public evangelism. N-am mai făcut evangelizare publică. Now we come to the understanding Acum am ajuns la înțelegerea that in the time period of a reform line, că în perioada de timp al liniilor de reformă, the element of time is introduced. elementul de timp este introdus. And what are we doing? Și ce facem? We're finding time setting, or we are doing time setting. Punem We're date. obeying the lines. So when the lines tell us there's no more time for sin in your life, Nu mai există we should just do the same. când often liniile this is a spun că nu little mai bit more există harder. păcat în viața noastră, ar trebui să facem același lucru. Okay. Also, if you recall, De asemenea, dacă Ellen White has a vision ne amintim, Ellen White are o viziune where she sees a group of people and she's part of it, în care ea vede un grup de oameni și ea face parte din el walk up a path. și ele merg pe cărare And they have wagons and horses and luggage. și au care și cai și mult And then bagaj the path grows always smaller, narrow. și atunci cărarea And se then îngustează din at ce în ce one mai mult. point, they have to leave behind the wagons, then the horses, then the luggage. Și la un anumit punct ele trebuie să lase în urmă carele și apoi caii și apoi și Do bagajele. you recall this vision? Vă amintiți această viziune? Okay, if you recall it, Dacă v-ați amintit-o, what comes down from heaven? ce As they go along coboară the din path. ceruri? It's ropes. Sunt niște And why are these ropes coming Sfori. down? Dar de ce coboară aceste sfori? So they can hold on to them, right? Pentru a se susține de And ele, the da? path goes always more smaller. Cărarea merge And what do întotdeauna they do? din ce în ce mai They put always more weight on the ropes îngustă till they put all their force and strength to the ropes. They were holding on to it. până când și pun din ce în ce mai multă greutate pe aceste frânghii And până then când at the toată end of the greutatea lor. path, what did they have to do? Și la sfârșitul cărării ce Hold on trebuie to să a facă? rope and swing over to the other side. Să se țină de o frânghie și să se What are these ropes? își dea avânt pe partea cealaltă. Ce sunt acele frânghii? I suggest it's the lines. Sunt liniile. Since a few years, De câțiva ani, the Lord gave us lines Dumnezeu ne-a dat liniile on the path of Adventism. pe cărarea adventismului And as we continue, we put more and more weight on these lines. și în măsură ce continuăm, ne punem din ce în ce mai multă greutate pe aceste linii. And I suggest that the priests have come to the point Și vă sugerez că ajungem la un anumit punct where they have to put their full weight on the rope în care ei trebuie să-și atârne toată greutatea lor de and aceste swing over to the other frânghii side. și să se balanceze pe partea This cealaltă time parte. setting requires for you
Pentru că punerea datelor to put all your weight on these lines. trebuie să punerea datelor îți Okay, cere I să just pui wanted toată to greutatea bring pe this aceste up this point. linii. And then Great Controversy, page 343, we're not going there. În tragedia veacurilor, pagina 343, nu o să mergem acolo. This is a passage where we often go to draw out a principle. Acesta este un pasaj în care mergem pentru a extrage un principiu. What is the principle, if you recall? Dacă vă amintiți, care este principiul? God's dealing with man is ever the same, right? Modul în care Dumnezeu lucrează cu oamenii este întotdeauna la Great fel, nu? Controversy, page 343. We should be all familiar with that page. Ar trebui să fim cu toți familiarizați cu această pagină. So, when the Lord, Atunci când Domnul, or the Lord handles Moses the same way as he did Luther or the Millerites, it's always the same handling with God's people. Dumnezeu are de-a face sau lucrează cu Moise, la fel cum a lucrat și cu Luther și cu alți And when we oameni. come to our timeline, Atunci când ajungem la linia noastră de he's going timp, to apply the same pattern. El va aplica același tipar. God's dealing with man is ever the same. Locul lucrarea lui Dumnezeu cu oamenii este întotdeauna la fel. So the question I have now, Întrebarea pe care o am acum, I told you we often compare the whiteboard to our own personal life. m-am spus că mai rău comparăm But does this line here liniile cu viața noastră talk about personală. a movement or an individual person? Aceste linii de aici vorbesc despre o mișcare sau o persoană It's individuală. a movement. Ca o mișcare, Okay? So God's dealing with man is ever the same, da, ele vorbesc despre o mișcare. and he has a pattern. Lucrarea lui Dumnezeu cu oamenii este He întotdeauna la applies it to fel. a movement. Are un tipar. What do you think? Would he apply that also with an individual being? Cum o aplici la un nivel individual? Ce părere aveți? Yes, right? O aplici la un So nivel individual? Da. this line here is talking about a movement. Această linie vorbește despre mișcare, The church triumphant. biserica triumfătoare. But often we conflict the idea of the individual line. Dar adesea noi facem confuzie între aceasta și linia I don't know the individuală. German word either. Wir sollten das nicht mit der Linie der individuellen Person vermischen. You just came in time, Roland, to help us. Okay, so because 1989, Pentru că 1989, I wasn't even born there. nici măcar nu eram How născut could I acolo. be convicted of my sin? Cum aș fi putut să fiu convinsă de păcatul meu? If we say that this is the line of the individual beings, Dacă spunem că aceasta este linia ființelor we individuale, would face some problems. avem niște probleme. So I suggest Vă sugerez, this is the line of the movement. aceasta este linia mișcării. However, every one of us Cu toate acestea, fiecare dintre noi has their personal line, are linia lui personală, which is governed by the same principle. care este guvernată de același principiu. We all were in a time period of darkness. Cu toții am fost într-o perioadă de întuneric. We all have a personal time of the end. Cu toții avem un timp al sfârșitului personal. And this is for you on a different day than it was for me. Și pentru tine asta va fi o zi diferită decât The Lord pentru mine. convicts us of our sin, Dumnezeu ne poate convinge de păcatul nostru and we are to repent și trebuie să ne pocăim and confess. și să mărturisim, Formalize your sin. să formulăm păcatul nostru. And this is the process of conversion, Și acesta este procesul convertirii, which Ellen White says in Steps to Christ is a time period. despre care Ellen White vorbește în Calea către Hristos, că And este o when we perioadă have de walked timp. through these 4 steps, Și atunci când trece prin acești 4 pași, what is the conclusion of those 4 steps? care este concluzia celor 4 pași? Baptism. Botezul. You personally enter now into a covenant Intrăm acum personal într-un with legământ the Lord. cu Domnul. But this is also where the conflict for you starts. Dar aici este și locul în care începe conflictul pentru tine.
That's why often after baptism, De aceea, adesea, după botez, you're the main focus of Satan's attacks. devii ținta atacurilor lui Satan. This is the point where you obtain the robe of righteousness, Aici este punctul în care obții haina neprihănirii, which is the fifth point in the steps of salvation. care este al cincilea punct în And this is where pașii sanctification pentru starts, mântuire. Și aici este punctul în care sfințirea începe, which is the sixth step. care este cel de-al 6-lea pas, And then comes what? și apoi ce vine? When sanctification is concluded, După ce sfințirea s-a terminat, comes glorification, vine glorificarea, which is the seventh step. care este cel de-al 7-lea pas. Let's see, I think I got a little bit ahead of myself. But do you understand this? Înțelegeți asta? Everything clear? Totul este clar? This is the line of a movement, Aceasta este linia mișcării. but everyone personally has its own reform line. Dar cu toții personal aveți propria voastră linie de Every one of you reformă. has their own time of the end Fiecare aveți propria voastră timp al when they sfârșitului. come to this movement. This Când might veniți în be această sometime mișcare. after 9/11. Aceasta s-ar putea să fie Might have după been 2004 or 2011. 11 septembrie, And you poate. walk through the same steps, Și treci prin aceiași pași, the same pattern, același tipar, the way how the Lord handles a movement. modul în care Dumnezeu conduce mișcarea. Okay, is that clear? Does it make sense? Este clar asta? Are sens? Okay, let me see where we're going. Let's read a quote. Haideți să Counsels citim, for the Church, page 295. haideți să citim un citat. Okay, it's quote number 23 on page 61. Citatul numărul 23. Often baptism is looked at as the end, Câteodată botezul as the end of the journey. este văzut ca But fiind I sfârșitul suggest unei that from the călătorii. timeline of Christ, Și vă sugerez că în linia lui Hristos, în timpul lui Hristos, we can see it's the beginning. puteți să vedem că este începutul. So let's read the quote from Ellen White here. Haideți să citim citatul din Ellen White de aici. Christ has made baptism the sign of entrance to his spiritual kingdom. Domnul Hristos a făcut din botez semnul de intrare în împărăția sa spirituală. You have changed kingdoms. Ai schimbat împărățiile. We already talked about it. Darüber haben wir schon gesprochen. He has made this a positive condition which all must comply who wish to be acknowledged as under the authority of the Father, the Son, and the Holy Spirit. El a făcut din aceasta o condiție căreia toți vor să fie recunoscuți ca fiind sub autoritatea Tatălui, a Fiului și al Duhului Sfânt. What is the baptism? Ce este, It's a positive condition. trebuie să se supună, scuze. Ce este botezul este o condiție pozitivă. Positive. It's required. Este obligatoriu, Condition of the covenant. este o condiție a legământului. Forderung des Bundes. Before man can find a home in the church, before passing the threshold of God's spiritual kingdom, he is to receive the impress of the divine name, the Lord our righteousness. Înainte ca omul să poată găsi un cămin în biserică, înainte de a trece pragul împărăției spirituale a lui Dumnezeu, el trebuie să aibă semnul numelui divin, Domnul neprihănirea noastră. So she just talks about that baptism is required. Ea vorbește despre botezul care este obligatoriu, It's the entering of the kingdom, este intrarea în and împărăție now she just connected it with righteousness. și acum ea a făcut legătura cu neprihănire. She says when you enter this kingdom, you first need to obtain the title of Ea righteousness. spune că atunci când intri în această împărăție trebuie să obții titlul neprihănirii. So it's baptism is where you obtain righteousness, Așadar, botezul este locul în the care robe of righteousness of obții Christ. haina neprihănirii lui Hristos. Gewand der Gerechtigkeit. Baptism is the most solemn renunciation of the world. Botezul este cea mai solemnă renunțare la lume. So we see here a separation, right? Vedem aici o separare, da? We saw that also with Abraham. El a căutat-o și cu Avram. Circumcision was to show that he is separated from the idolaters.
Circumcizia trebuia să arate că este separat de idolat. Those who are baptized in the threefold name of the Father, the Son, and the Holy Spirit are, at the very entrance of their Christian life, declare publicly that they have forsaken the service of Satan and have become members of the royal family, children of the heavenly King. Cei care sunt botezați în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh declară în mod public, încă de la începutul vieții lor de creștini, că ei nu-l mai slujesc pe Satana și că au devenit membri ai familiei regale, copii ai Regelui Ceresc. So we see here the change of the kingdoms. Vedem aici schimbarea împărățiilor. But is she saying it's the beginning or the end? Dar ce zice ea? E începutul sau sfârșitul? She says the entrance. Spune intrarea. Baptism is the beginning, not the end. Botezul este începutul, nu sfârșitul. They have obeyed the command, come out from among them and be ye separate and touch not the unclean thing. Ei au ascultat de porunca, ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de el și nu vă atingeți de ce este necurat. Next paragraph. Următorul paragraf. The vows which we take upon ourselves in baptism embrace much. Angajamentele pe care le facem la In the botez name of cuprind the multe. Father, the Son, and the Holy Spirit, we are buried in likeness of Christ's death and raised in the likeness of His resurrection, and we are to live a new life. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, noi suntem înmormântați, asemenea morții lui Hristos și suntem înviați, așa cum și El a înviat la o viață nouă. We have a life, Noi avem o viață, but this is the time period where we deal with our old life. dar aceasta este perioada de timp în care noi avem de-a face cu propria noastră viață. Here we deal with the thorns, Noi avem de-a face cu with the spini, sin. cu păcatul. At baptism we are buried, La botez suntem but now arși, we are also resurrected, dar de asemenea acum suntem și and înviați now we have a new life și avem o viață nouă, without sin. fără păcat. Our life is to be bound up with the life of Christ. Viața noastră trebuie să fie strâns So this is legată a de viața combination lui of Hristos. humanity and divinity. Aceasta este o combinație dintre umanitate și divinitate. You are human, Ești uman and what is Christ? și ce este Hristos? Divinity, right? Divinitate, So nu? when humanity and divinity is combined, what can't happen? Ce se întâmplă atunci când umanitatea și divinitatea este combinată? No sin. Fără Your păcat. job in this time period of sanctification Lucrarea ta în această perioadă de timp a sfințirii is to keep the robe of righteousness, este să păstrezi haina neprihănirii, to keep the combination of divinity and humanity. pentru a păstra combinarea dintre divinitate și umanitate. If that breaks, Dacă asta se rupe, we're liable to sin. suntem expuși la păcat. Henceforth, the believer is to bear in mind that he is dedicated to God, to Christ, and the Holy Spirit. De acum înainte, credinciosul trebuie să aibă continuu în mintea lui că el s-a consacrat He is lui to make Dumnezeu all și worldly Duhului considerations Sfânt. secondary to his new relation. Toate preocupările lumești trebuie să ajungă pe un plan secundar în raport cu această nouă relație. Publicly, he has declared that he will no longer live in pride and self-indulgence. El a declarat public că nu va mai trăi în mândrie și satisfacerea eului. He is no longer to live a careless, indifferent life. He has made a covenant with God. Nu va mai trăi o viață de indiferență, de nepăsare, a făcut un legământ cu Dumnezeu. He has died to the world. El a murit față de He lume. is to live to the Lord to use for him all his entrusted capabilities, never losing the realization that he bears God's signature, that he is a subject of Christ's kingdom, a partaker of divine nature. Trebuie să trăiască pentru Domnul și să folosească pentru El toate darurile care au fost încredințate, să nu piardă niciodată din vedere că poartă semnătura lui Dumnezeu, că El este un supus al împărăției lui Hristos, părtaș al naturii He divine. is to surrender to God all that he is and all that he has, employing all his gifts to his name's glory. El trebuie să consacre lui Dumnezeu tot ce are și tot ce este, folosindu-și toate darurile pentru slava numelui This Său. is a long quote. Acesta este un citat lung. Let's summarize some of the points in that quote. Haideți să facem un rezumat la unul dintre punctele din acel citat. What is baptism? Ce este botezul? Baptism is the entrance to the spiritual kingdom of the Lord. Botezul este intrarea împărăției spirituale a Domnului.
It's a sign of righteousness. Este un semn al neprihănirii. It's a sign or a solemn renunciation of the world. It's a sign that you've separated. Este un semn sau o renunțare solemnă a lumii. Este un semn că te-ai separat. It's a public declaration Este o declarație publică that you've forsaken the service of Satan că lași în urmă slujirea lui Satan Dienst. And that you're a member of the royal family. și că ești un membru al familiei royale. ein Glied der heiligen, der königlichen Familie bist. You have heeded the call to come out Ai ascultat de apelul de a ieși and be separated. și a fi separat, Getrennt zu sein. You bear God's signature. dar porți semnătura lui Dumnezeu. Unterschrift. You're a partaker of divine nature. Facem parte din natura divină. Teilhabe. Teilhaber. Danke. Du bist Teilhaber der göttlichen Natur. There is the combination of humanity and divinity. Există combinație între umanitate și divinitate And you have entered into a covenant with the Lord. și ai intrat într-un legământ cu Domnul. So we see the pattern repeats in an individual line. Și vedem că tiparul se repetă într-o linie individuală. Okay. 30 minutes. Time is running. Okay, let's go to the next quote. Nächstes Zitat. Haideți să mergem la următorul citat. Steps to Christ, page 67, paragraph 1. Schritte zu Jesus, Seite 67, erster Paragraph. Quote 24 on page 62. Zitat 24 auf Seite 62. There says the change of heart by which we become the children of God is in the Bible spoken as of the birth. Următorul citat, numărul 24. Schimbarea inimii prin care devenim copiii lui Dumnezeu este numită în Biblie Here the heart naștere. is changed. Aici inima este schimbată. Here we die through that we go into the water, Aici murim prin scufundarea în apă, but we're also resurrected. dar de asemenea și If I would like to use another symbol to Înviem. demonstrate the same, dacă folosim un alt simbol pentru a demonstra același lucru, what could I use? ce folosesc For those who do gardening. pentru aceia care fac What grădinărit? dies and is being resurrected? Ce moare și este reînviat? It's a seed. Este o sămânță. And in John Iar în Ioan 12, verse 24, 12:24, we're told that the seed has to die i s-a spus că sămânța trebuie să moară in order to be resurrected and bring forth much fruit. pentru a fi înviată și a aduce mult rod. So, and Ellen White will compare this now Și Ellen White va compara asta with our experience. cu experiența noastră. Nämlich mit unserer Erfahrung. So first, the change of heart is represented by a birth of a person. Prima dată, schimbarea inimii este reprezentată de nașterea unei And she persoane says again, it is compared to the germination of the good seed sown by the husbandman. și spune, ea mai este comparată și cu încolțirea seminței bune semănată de gospodar. Landmann gesät hat. In like manner, those who are just converted to Christ as newborn babes to grow up to the stature of men and women in Christ Jesus. Și spune tot la fel, cei care sunt cu adevărat convertiți la Hristos sunt ca niște prunci născuți de curând, care trebuie să crească în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este Or capul, like the good Hristos. seed sown in the field, they are to grow up and bring forth fruit. Asemenea, seminței bune semănate în țarinei trebuie să crească și să aducă roade. Und Frucht bringen muss. So we see here Vedem aici that she marks at baptism că ea marchează la botez a seed o sămânță or also a baby. sau un bebeluș. A seed, is it the beginning or the end of a plant? O sămânță este la începutul sau la sfârșitul unei It's a plante? trick question. Because technically it's both. Este o întrebare capcană, pentru că tehnic este la amândouă. Because when the fruit of the crop is ripe, Pentru că atunci când rodul este copt, you have a seed in there. avem sămânța acolo. However, a seed is first planted. Cu toate acestea, sămânța este prima dată plantată, It's the beginning, da, este la and now început this has to grow. și acum aceasta trebuie să crească. And this is a different study, Și acesta este un studiu diferit but you can see that in Mark 4 și puteți să vedem asta în Marcu, capitolul 4 or even in Matthew 13.
this is Sau the în growing Matei of the plant. 13, creșterea plantei. And she compares that with a baby. Și asta compară cu un bebeluș. Is the baby the beginning or the end of the life? Este bebelușul începutul sau sfârșitul vieții? It's the beginning, right? Da, începutul. So this is the beginning, not the end. Deci aceasta este începutul, nu sfârșitul. And there's some growing process afterwards. Există un proces de creștere după aceea. However, often we think Cu toate acestea, noi adesea ne gândim when there's growth că atunci când este creștere, that the plant or that we are imperfect. că noi suntem imperfecți. Because if we have to learn something, Pentru că dacă noi trebuie să we were învățăm ceva, imperfect before we had that information. am fi fost perfecți, suntem imperfecți înainte să avem acea This is a informație. habit often we have to Acest- think that way. Aceasta este un obicei, o gândire pe care o avem. However, the plant, and why it talks about this Cu toate acestea, planta, el mai vorbește in the despre Christ asta Object Lesson chapter, în capitolul din parabolul Domnului Hristos about the wheat and the tares, despre grâu și neghină, that the plant is perfect at every stage. că planta este perfectă la fiecare pas. There is no sin in this process. Nu există niciun păcat în acest proces. Only because the seed is small and little doesn't mean that it's imperfect. Doar pentru că sămânța este mică, nu înseamnă că este imperfectă. Only because the seed that germinate and it's still small, it's not imperfect. Doar pentru că sămânța germinează și este încă mică, nu înseamnă că este imperfectă. The baby, only because it cannot immediately speak and walk, doesn't mean it's imperfect. Bebelușul, dacă nu poate să vorbească și să It's perfect at every stage. meargă, nu înseamnă că este imperfect. Este perfect la fiecare So, and our pas. job is Așadar, to just lucrarea noastră keep growing. este să continuăm, Keep growing. Also immer weiter să wachsen. continuăm să creștem. Oh, sorry. Okay, so how does the plant grow? What does it need? Cum crește planta? Ce are nevoie? Water. So, Apă. yep. And what kind of water would we put on here? What do we call it often? Ce punem aici? Cum o numim The noi? rain, right? So, in the Bible there are two types of rains. Da, ploaia, da. În Biblie sunt două tipuri de ploaie. And Ellen White tells us what rain is needed for the germination of the seed. Iar Ellen White ne spune ce fel de ploaie avem nevoie pentru germinarea seminței. It's the former rain, right? Este ploaia And timpurie, da? what rain is needed to make this fruit be ripe or ripen? Ce ploaie este nevoie pentru a face această The latter plantă să rain, fie coaptă? So, who gives the rain? Ploaia târzie, da? Cine dă ploaia? Are you going to make it rain? God is giving the rain, Putem noi right? să facem să plouă? Nu, So Dumnezeu. the plant is just growing by the rain which it receives, right? Nu, planta crește prin ploaia pe care o primește, da? God gives the rain. Dumnezeu îi dă The plant ploi. cannot control how much rain or when. Planta nu poate să controleze câtă ploaie sau unde. The job of the plant is to just keep growing. Lucrarea plantei este să So it's also with us. pur și simplu să You know crească. that the rain can be depicted as messages. Știți că ploaiele pot fi prezentate ca fiind mesaje. The power of the Holy Spirit, Puterea Duhului Sfânt, which also is an experience, care este de asemenea o experiență, and our job is just to keep on growing și lucrarea noastră este să continuăm să creștem. wherever the Lord leads us to. Oriunde Domnul oriunde Does it make Domnul sense? ne conduce. By the way, for the individual line, Apropo, pentru linia individuală, it's also the same for the line of the movement. este același lucru și pentru linia mișcării. Also, the movement has to grow. De asemenea, și mișcarea trebuie The să movement crească. receives rain. Uh, There is no sin in that process. Dumnezeu, mișcarea primește But the movement is just ploaie, going to follow the rain.
Nu este niciun păcat în acel proces, Just go to dar follow Christ wherever He leads that movement. ea trebuie să urmeze ploaia, trebuie să urmeze pe Hristos oriunde conduce And I acea mișcare. suggest that in the recent month we have seen mighty works of the Lord. Și sugerez că în lunile trecute am văzut lucrurile minunate ale Domnului. And how the Lord has led the movement. Și când Domnul a condus Our job just mișcarea. is to stay with the movement. Lucrarea noastră este să stăm în mișcare. Okay, we have 21. Let me see. Okay, we'll talk real quick about righteousness and sanctification. Wir möchten kurz Vom vorbi puțin despre neprihănire și sfințire. Heiligung sprechen. It's quote number 26 on page 63. Este citatul numărul There it 26. says, righteousness within is testified to righteousness without. Dreptatea înăuntru este mărturisită prin neprihănirea de afară. Ce înseamnă? Where's first righteousness seen? Unde este văzută prima dată dreptatea? Within, right? It was a poor question. Da, înăuntru, da? Because you cannot see in someone. Weil du kannst ja nicht Nu era poate o întrebare bună But we pentru see că... here that she says poți righteousness vedea is first în within cineva. testified, Dar oricum, neprihănirea este prima dată înăuntru. gezeigt ist and then out. und dann äußerlich. And I like to compare that with healing a person. Îmi place să compar asta cu vindecarea unei persoane. Gerne gegenüber, wenn jemand geheilt ist. You have two types of healing someone. Du kannst auf zwei Arten jemanden heilen. You can heal them with the worldly way, Este în două moduri în care poți să-l drugs and so on. Mit Medikamenten und so weiter. vindești pe But you can cineva. also try to do that with the natural way. Poți să o faci într-un mod lumesc, cu medicamente, dar poți What să do o faci într-un drugs mod do Medikamenten. when a person is sick? natural. Wenn jemand krank ist. What is it treating? Ce face Dumnezeu când o persoană Is it este... treating the problem or the symptoms? Când ce face Dumnezeu atunci când o persoană este bolnavă? Die Symptome oder das Problem? Often it's the symptoms. Sehr oft. Tratează What does the simptomele natural sau way do? Was macht denn die natürliche Weise? Treating the symptoms or the Cauza. problem? ce face modul natural de tratare? Tratează cauza sau The simptomul? problem. Problema, tratează So the problema. problem often is somewhere within, Așadar, problema este adesea ceva and the dinăuntru symptom is often what you rather can see. și simptomul este ceva pe care So îl that's poți why vedea. alternative or natural medicine, Und das ist oft De aceea, often it takes a longer time for people to heal medicina naturală durează mai mult, este Menschen gesund werden, because the problem is durează mai mult ca first oamenii să solved. se weil zunächst das Problem vindece prin medicina naturală gelöst wurde. And then the symptoms are going away. Und dann da? Pentru că se rezolvă And cauza with și apoi worldly simptomele drugs, sunt often the îndepărtate. symptoms are cured and a person thinks they are fine. Și adesea, câteodată, simptomele sunt rezolvate și persoana crede că este ok. And I suggest in the spiritual it's the same. Și vă sugerez că în partea spirituală este The același worldly lucru. way is just treating the symptoms Modul lumesc este pur și simplu de a of the sin problem. citi simptomele But the Lord păcatului. wants to first heal sin within you. Dar Domnul prima dată vrea să vindece păcatul din tine. First inside, Prima dată dinăuntru and then a public declaration și apoi o declarație publică that you have healed. că ne-am vindecat. Okay, he who is righteousness within is not hardened and unsympathetic, but day by day he grows into the image of Christ, going from strength to strength. derjenige, der im Inneren gerecht ist, Cel care este neprihănit înăuntru nu are o inimă rece și nu este lipsit de empatie, ci zi de zi crește asemenea lui Hristos, mergând din putere în He putere. who is being sanctified by the truth will be self-controlled and will follow in the footsteps of Christ until grace is lost in glory. derjenige, Cel care este sfințit prin adevăr va avea control de sine și va fi pe urmele lui Hristos până când harul va fi pierdut în slavă. Now comes the point I want to make. jetzt kommt der Punkt, den ich mache. Acum urmează The punctul pe care righteousness by which vreau we să-l are evidențiez. justified is imputed, the righteousness by which we are sanctified is imparted. Neprihănirea prin care suntem îndreptățiți este atribuită. Gerechtigkeit, durch die wir geheiligt werden,
Neprihănirea prin care suntem sfințiți este and the next one, împărtășită. the first is our title to heaven, the second is our fitness to heaven. Prima este titlul nostru către cer, a doua este capacitatea So noastră de she a fi în talks cer. about justification Ea vorbește despre and justificare sanctification. și sfințire. And she says righteousness, Și spune neprihănirea which justifies us, ne is îndreptățește, it's our title, este împărtășită, while sanctification is also righteousness, este atribuită, and scuze, it's imparted, dar sfințirea este de asemenea but neprihănire, it's not our title, it's what? care este împărtășită, dar nu este titlul nostru, ci Fitness. este capacitatea noastră sau So, pregătirea firstly, noastră. I would like to point out Dar, de asemenea, aș vrea să that you have righteousness evidențiez here, că avem neprihănire aici, but you have righteousness all the way through as well. dar avem neprihănire peste tot No la sin. fel. The plant is perfect all the way through, Fără păcat, planta este desăvârșită peste tot, mereu. yet though there's a difference. Cu toate acestea există o diferență. This is the title, Acesta este titlul this is your fitness. și aceasta este So pregătirea ta. if you remember the book about Pilgrim's Progress, Dacă vă amintiți cartea despre călătoria peregrinului, there's a Christian, este un creștin and he basically walks through the same steps. și practic el merge prin aceiași pași. durchläuft eigentlich auch diese gleichen Schritte. However, at the beginning, Cu toate he's acestea, la given a început, golden card, Wurde ihm eine goldene Karte gegeben. and his path leads him to the city, el primește celestial city, un card auriu și calea lui îl conduce la orașul ceresc and he's told that he needs this golden card. He's never to lose it. și lui s-a spus că are nevoie de acest card auriu și niciodată nu trebuie să îl piardă. And as he arrives at that city, Și când ajunge la acel oraș, this golden card allows him to enter the city. acest card auriu îi permite să intre în oraș. Karte, dass er in die Stadt eintreten But others, Dar alții, they come and they don't have this golden card, ei vin și nu au acest card auriu diese haben nicht diese goldene Karte and they're denied entrance. și nu pot să intre. nicht gewährt. And when you read that story, Și când citești această it's really istorie, nice to read. Es ist sehr nett zu lesen. However, I suggest that this golden card is this title. cu toate acestea vă sugerez că acest card auriu este acest titlu. This gives us the right to be in heaven, Acesta ne dă dreptul de a fi în ceruri, but it doesn't mean that we have the fitness for heaven yet. dar nu înseamnă că avem pregătirea necesară de a fi în ceruri And this încă. is why we need sanctification. Asta este sfințirea. Can we live? Are we fit enough to live this changed life? Suntem noi pregătiți pentru a We will trăi have a această different viață? life in heaven. It's different from the life in this world, Știm că viața din ceruri este diferită de viața pe această in the lume, sense of that everything here is defiled by sin, în sensul că totul aici este murdărit de păcat and up there it isn't. și acolo nu este. And we need this fitness, this training, Și avem nevoie de această pregătire, acest antrenament in order to be happy up there. pentru a fi fericiți acolo. So does that make sense? Are sens? Title, fitness, Da, este titlul sau dreptul și righteousness all the pregătirea. way through. Neprihănit de pe toată cărarea. The plant is perfect. Dar planta este desăvârșită. The same as an individual line as well as in the movement. La fel într-o linie individuală cât și în mișcare. The movement has entered into a covenant relationship at 9/11 with the Lord. Mișcarea a intrat într-o relație de legământ la 11 septembrie cu Domnul And this is also the church triumphant. și asta este de asemenea și Biserica Triumfătoare. What does a church need? Cu toate acestea, ce are nevoie Biserica? Members. Membrii. So the members are now individual people. Membrii acum sunt oameni individuali. So individual people will have to join the church triumphant, Oamenii individuali va trebui să se unească cu Biserica Triumfătoare, which is the kingdom of the Lord. care este împărăția Domnului. And what did we learn now? Și ce am învățat acum? How do you obtain that membership, or how do you enter this kingdom? Cum obții această calitate de membru și cum intri în această împărăție?
baptism. Prin botez. So I wish more people, it's in the morning, so you might not be quite as awake, but okay. So it's baptism, how you enter into this kingdom. Botezul este modul în care intrăm în această împărăție. Dieses Königreich eintritt. So I suggest that we are getting to the answer of our question I gave in the beginning. Vă sugerez că ajungem la răspunsul întrebării pe care v-am pus-o la început. Why do we need baptism now? De ce avem nevoie de Because we botez acum? recognize Pentru că that the Lord recunoaștem has a church again. că Dumnezeu are din nou o biserică, The covenant has been restored legământul a fost restaurat at 9/11. la 11 The Lord septembrie, entered into a covenant with the church triumphant, Domnul a intrat într-un legământ cu biserica which is His triumfătoare, kingdom, but a church needs members. And if we want este to be împărăția lui, members dar of the church biserica triumphant, are nevoie de membri. Dacă vrem să fim membri ai bisericii and I triumfătoare, hope that this is the wish of all of us, și cred că acesta este dorința tuturor, we need to obtain that membership. trebuie să obținem acea calitate de membru. And we can only obtain that membership Și putem să obținem acea calitate de membru if we go through this process dacă mergem la prin acest proces și suntem botezați into this movement. în această mișcare. So another question for the remaining minutes O altă întrebare pentru minutele is care we rămân. want to look at Ellen White for a second. Vreau să ne uităm la Ellen White pentru o secundă. So you have all the quotes. Most of them we won't read anymore, but you have all the quotes within your booklet, and they're all in sequence. Avem toate citatele în cartea noastră, în carticica de notițe și toate sunt în Ellen ordine. White, Dar Ellen White, she gets baptized in this time period, ea este botezată în această perioadă de timp and shortly after she got baptized, și la scurt timp după ce a fost William botezată, Miller comes around for his second course of presentations. William Miller vine pentru un al doilea curs al prezentărilor. Baptism. And this is now where the Protestants close their door. Și aici este locul în care protestanții își închid ușile. And then later on, Iar apoi mai târziu, because Ellen White and her family believed in the present truth, deoarece Ellen White și familia ei au crezut în adevărul prezent, at that time she was called the Harmon, or she was still called Harmon. la acea timp ea încă era numită Harmon. We have the Harmon family disfellowship. Avem familia Harmon dat afară din biserică. So they were without church now. Așadar, ei erau acum fără biserică. And they went to the movement, or the present truth movement at that time. Și au mers la mișcarea adevărului prezent în acel timp. I'm wrapping this out now. Șterg lucrurile acestea acum. So, and then October 22nd, 1844 came. Apoi, 22 octombrie 1844 a venit. The Harmon family was disappointed, just as everyone. Familia Harmon a fost dezamăgită ca și toți ceilalți. 1844. We have the closed door. Let me see where I'm going. But the story continues after that. Dar istoria continuă după aceasta. Let me see where I am in my notes. You have the quotes in your notes where she's being baptized, where they're being disfellowshipped, and so on. You have everything in your notes. You can read that at home. Aveți toate citatele în notițele voastre, acolo unde ea a fost botezată, a fost dată afară din biserică, puteți să le citiți pe toate. So after October 22nd, 1844, După 22 octombrie we 1944, sometimes place another waymark, 1846. mai avem o altă piatră de hotar, 1800. Because we know that the Lord chose Hiram 46. Edson to receive a vision about the sanctuary in heaven. Pentru că știm că Dumnezeu l-a ales pe Hiram Edson pentru a primi o viziune despre sanctuarul din ceruri. And they understood now the sanctuary Și au înțeles acum că sanctuarul and what happened on October 22nd, 1844. și ce s-a întâmplat pe 22 octombrie 1844, But the Lord gave them further truth, which we see down here on the 1850 chart. dar Dumnezeu le-a dat mai mult adevăr pe care l-a văzut aici, pe harta 1850. What is another truth the Lord gave them? Ce este un alt adevăr pe care Domnul l-a dat? The Sabbath.
And in 1846, sabatul. Și în 1846, James and Ellen White James și Ellen White, actually get married, de fapt, se căsătoresc. and we see what does marriage stand for in the Bible? Vedem ce Covenant, reprezintă right? căsătoria în Biblie. Also, Ellen White is changing her name from Harmon to White. Legământul, da? Ellen White își schimbă numele de la Harmon la White. Namen, nämlich von Harmon zu White. Also a covenant, name change. De asemenea, un legământ, schimbarea a numelui. So they get married on August 30, 1846. Ei se căsătoresc pe 30 august 1846 And in fall of that same year, they start to keep the Sabbath. și în toamna acelui așa ei încep să păzesc sabatul. And based upon them starting to keep the Sabbath, Și bazat pe faptul că ei încep să păzesc Ellen sabatul, White is requesting rebaptism. Ellen White cere rebotezare. Ellen White auch nach der Wiedertaufe. Let me see. This is quote number 30 on page 66. We're not going to read it. Auf Seite Acesta este în citatul 30 din notițele noastre, nu îl vom citi. So she says there soon after they accepted the Sabbath, she requested rebaptism. Și a spus că curând după ce a acceptat ziua sabatului, ea a And cerut James White rebotezare. baptizes her. Și James White o botează. taucht sie dann. So now we go on a little detour. Acum facem o mică ocoliș. What is the Sabbath? Ce este sabatul? Sabbath is a covenant with the Lord. Sabatul Okay. este un legământ cu Domnul, da? I would suggest Ich schlage V-aș sugera that the Sabbath is also the seal of God. că sabatul este de asemenea și sigiliul lui Dumnezeu. And we find it in Great Controversy, page 605, paragraph 2. Și găsim asta în Tragedia Veacurilor, pagina 605, paragraful 2. The Sabbath is the seal of God. Sabatul este sigiliul lui Does Dumnezeu. everyone agree with that? Suntem cu toții de acord cu So asta? when do we receive the seal of God? Deci când primim sigiliul lui Dumnezeu? Under what angel's message? Sub ce solie îngerească? The third. A treia. The third angel's message is about the warning to not receive the mark of the beast. A treia solie îngerească este despre avertizarea să nu primim semnul fiarei. Revelation 14, verse 9. Apocalipsa 14 cu 9. So when you don't receive the mark of the beast, Așadar, atunci când nu primim semnul fiarei, you receive what? ce primim? The seal of God. Sigiliul lui The Dumnezeu. Sabbath is the seal of God. Sabatul este sigiliul lui Dumnezeu. So we see here that the Sabbath can be connected Vedem aici că sabatul poate fi legat, conectat with the third angel's message. cu a treia solie îngerească. in Verbindung steht. Okay. So in October 22nd, 1844, Pe 22 octombrie 1944, what was opened? ce a fost deschis? A door, okay, that's good. And a door leads to another room, right? Da, o ușă, da, și o ușă conduce What la o altă other room cameră. was opened in October 22nd, 1844? Ce fel de ușă a fost deschisă pe 22 octombrie 1944? The most holy. Da, ușa către And when you locul look at the preasfânt. sanctuary, Și atunci când ne uităm la sanctuar, I think we did it in the first or second presentation, I can't remember. cred că am făcut-o în prima sau a doua prezentare, nu mi-aduc aminte. What is the most holy place? What step? Ce este locul preasfânt? Ce pas? The third, right? Al So the treilea, nu? most holy place can also be the third angel's message. Deci locul preasfânt poate fi și a treia solie îngerească. Okay, so what do we say about October 22nd, 1844? What angel arrives there? Ce spunem despre 22 octombrie 1944? Ce înger sosește acolo? The third angel's message. A treia solie îngerească. So we have the third angel, Avem a treia solie and we see also shortly after that Ellen White accepts the Sabbath, La scurt timp mai târziu vedem și faptul că Ellen White acceptă sabatul, which also is the third angel's message. care de asemenea este a treia solie So two îngerească. witnesses Avem doi martori that in this time period, că în această perioadă de timp we're in the third angel's message. suntem în perioada celui Does de-al it make treia sense? înger. Okay? Are sens? So I will go a little bit over time just to finish the subject. I'm sorry. Voi merge puțin peste timp doar pentru a termina subiectul, scuze. But we said already, Dar deja am spus, or it's in record. sau este
înregistrat 2520 că 2520 equals another number. este egal cu un alt număr. What is this number? Care este acest număr? 126. 1, 2, And 6, we got that 126. essentially then from William Miller's dream. Și asta am luat din visul lui William Miller. The 7 times Cele 7 timpuri are the 2520, sunt 2520 and William Miller says 7 times, și or 7 times scattering, sorry, William Miller spune 7 timpuri sau împrăștire de 7 timpuri, which equals 126 years care sunt egal cu 126 de ani, from 1863 to 1989. din 1863 până în 1989. How many 2520 do we normally mark? Câte 2520 marcăm în mod normal? 2, right? Hiram Două. Edson and William Miller. Hiram Edson și William Miller. So how many 126 time periods should we mark? Câte perioade de 126 de ani ar trebui să marcăm? At least 2. Cel puțin 2. So when we do that in our timeline now, Când facem aceasta în linia noastră de timp, or acum, let's parallel Millerite line with ours. haideți să facem o paralelă dintre linia millerită și linia noastră. Where does the first 2520 end? Unde se termină prima 2520? Time of day ends 1798. Timpul sfârșitului în Where does the 1798. 126 end? Unde se termină 126? Time of the end? Timpul sfârșitului 1989. 1989. Quite easy. Destul de simplu. Where does the second 2520 end? Unde se termină cel de-al doilea 2520? 1844. 1844. 22nd of October. 22 octombrie. Third angel arrives. Al treilea înger sosește. That's what we just did at the other board. Asta am făcut pe cealaltă tablă. Okay, so now what is we have a second 126, Avem un al doilea 126, which we start in what year? pe care l-am început în For ce an? those who are already familiar with the study. Pentru cei care deja sunt familiarizați cu acest studiu. 1888. 1888. What angel was rejected in 1888? Ce înger a fost respins în 1888? The third angel's message. A treia solie So îngerească. 126 years later, Cu 126 de ani mai târziu, where does it bring us to? unde ajungem? If those who are good in math. Pentru aceia care sunt buni la matematică. 2014. 2014. So what does this teach us? Ce ne învață acest lucru? It teaches us that October 22nd, 1844 Ne învață că 22 octombrie 1844 can be shown to be in 2014. poate fi arătat The că third angel arrives, a avut loc în 2014. Ellen White marries, Al treilea enters into înger a covenant, sosește, Ellen White se căsătorește, intră în legământ, they accept the Sabbath, ei acceptă sabatul and what is she requesting? și ce cere ea? Baptism. Botez. Vrea să fie This is the rebotezat. second witness Acesta este al doilea martor that since 2014, că din 2014 this movement should baptize people această mișcare ar trebui să boteze oameni into the third angel's message. în cea de-a treia solie îngerească. And we're going to read one quote from Ellen White Și vom citi un citat din Ellen White where she says everyone has to get baptized. în care spune că toții trebuie să fie So botezați. this is quote number 29, or what is this? 30? 31 to 34, I think. Wir finden Zitat 31 bis 34. This is, she writes that on July 29, 1850, Ea scrie asta pe 29 iulie 1850, so shortly after this experience. la scurt timp după această experiență. And she says here, okay, I'll do the point later. General exhortation, warning against spiritualism, introduction on rebaptism, the cases of Richard Goslin and R.R. Chapin. În termenuri generale, avertizarea împotriva spiritismului, instruire privind rebotezarea, cazurile lui Richard Grosline și R.R. Chapel. So this is the title. Now she's going to tell us what she has to say.
Acesta este titlul și acum ne va spune ce are de zis. Fährt sie fort, was sie uns zu sagen. Said the angel, "Can you stand in a battle in the day of the Lord? A spus îngerul, puteți să rezistați în lupta în ziua Domnului? Ye need to be washed and live in newness of life." Trebuie să vă curățați și să trăiți o Then viață I nouă. saw those whose hands are now engaged in making up the breach and are standing in the gaps that have formerly since 44 broken the commandments of God and have so far followed the Pope as to keep the first day instead of the seventh, would have to go down into the water and be baptized into the faith of the shut door and keeping the commandments of God and in the faith of Jesus coming to sit on the throne of his father David and to redeem Israel. Apoi am văzut pe aceia care urmăi sunt implicați în a face spărturi și să stea în ele, care în mod oficial, începând cu anul 1844, au încălcat poruncile lui Dumnezeu și l-au urmat pe Papa, păstrând prima zi în loc de ziua a șaptea. Aceștia ar trebui să coboare în apă și să fie botezați în credința ușii închise și să păstreze poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus, venind să stea pe tronul tatălui So in său this David quote și you să have răscumpere Israel. numbers like 11 and 12. Ihr seht in dem Zitat, dass man hier Zahlen hat, die 11 und 12. And these are footnotes which I think the Ellen White estate put into this quote. Aici aveți Dazu gibt es niște note de subsol pe care noi le-a pus în acest citat, mai jos. And the footnotes are also in your notes. Și notele de subsol sunt în notițele voastre de And asemenea. these are comments of the book of Gerald Darmstadt about the foundation of Seventh-day Adventist Message and Mission. Și acestea sunt comentarii ale lui Gerard Darmstadt a cărții Foundations of the Seventh-day Adventist Message and Mission. And he explains the expression she uses in that quote. Și el explică expresia pe care o folosește în citat. However, what is she saying here now in summary? Cu toate acestea, ca să rezumăm, ce She spune says, aici? who are there in this time period working Spune că aceia care lucrează în această perioadă de with timp, before kept Sunday, care au păzit sâmbăta înainte now keep Sabbath, need to be baptized. și acum păzesc sabatul, trebuie să fie botezați. But now let's see what she says. Dar acum haideți să vedem ce spune. I also saw those who have been baptized as the door into the professed churches will have to be baptized out of that door again and into the faith mentioned above, and all who have not been baptized since 44 will have to be baptized before Jesus comes, and soon will not gain progress, and some will not gain progress now until that duty is done, and then they must live anew unto God and serve him faithfully. I-am văzut de asemenea și pe cei care au fost botezați ca o ușă în bisericile lor vor trebui să fie botezați în afara ușii aceleia. Toți cei care nu au fost botezați, și în credința menționată mai sus, și toți cei care nu au fost botezați din anul 1844 vor trebui să fie botezați înainte ca Iisus să vină, iar unii nu vor progresa acum până când această datorie nu este făcută, atunci când trebuie să trăiască din nou în Dumnezeu și să slujească cu credincioșie. Ea spune că înainte de 1844, in the apartment of the holy place, când a fost botezați în această ușă, în ușa have to be locului sfânt, baptized again ei trebuie să fie botezați din nou into the faith of the third angel. în credința celui de-al treilea înger. This was now my words, my interpretation of that quote. Acestea au fost cuvintele mele, interpretarea mea a acelui citat. And that's why she's requesting baptism, or did request baptism. Și de aceea ea însă și-a cerut botez. However, if we bring that now to us, Cu toate acestea, dacă aducem acestea la noi, recognizing that this is 2014, recunoscând că acesta este 2014, we see that since 2014, vedem că din 2014, the arrival of the third angel for us as priests, sosirea celui de-al treilea înger pentru noi ca și preoți, we need baptism. dar noi avem nevoie de botez. For some it's rebaptism. Pentru unii este nevoie de rebotez Into the church triumphant. în biserica triumfătoare. Because we need to individually enter into a covenant with the Lord. Pentru că avem nevoie ca în mod individual să intrăm în legământ cu Domnul, just as the church had entered into the covenant relationship with the Lord. tot așa cum și biserica a intrat într-o relație de legământ cu We're Domnul. not corporately saved. Nu suntem salvați We're individually corporat saved. sau în grup, ci individual. So since 18 years, the Lord has entered into a covenant with His church.
De 18 ani Dumnezeu a intrat într-un legământ cu biserica sa. Since 2014, and we could make more points, but time is up. Din 2014, dar putem să mai evidențiem și alte puncte, dar timpul s-a terminat. It's the latest point for us to make the covenant also individually with Him. Este ultimul punct pentru noi în care să facem legământul individual cu El. Okay, and let's go to the last quote of your notes. Haideți să mergem la ultimul citat al notițelor And we will close with this. și vom încheia cu acesta. It is quote number 48 Zitat Nummer 48, on page Citatul 75. 40 Seite 75. și 8. Help others. Ajutându-i pe alții. There can be no growth or fruitfulness in a life that is centered in self. Nu poate exista creștere sau rodire în viața celui care se ocupă numai de el. If you have accepted Christ as a personal savior, you are to forget yourself and try to help others. Dacă acceptați pe Hristos ca mântuitor personal, trebuie să vă uitați pe voi înși vă și să vă străduiți să fie ajutor altora. Vorbiți despre iubirea Domnului Hristos, despre Do bunătatea every Lui. duty that presents itself. Îndepliniți orice datorie ce Carry the vi se burden of prezintă. souls upon your heart, and by every means in your power seek to save the lost. Purtați în inimile voastre poverile altora și, prin orice mijloace care vă sunt la îndemână, căutați să salvați pe cei As you pierduți. receive the Spirit of Christ, the spirit of unselfish love and labor for others, you will grow and bring forth fruit. Primind Spiritul lui Hristos, spiritul iubirii neegoiste și al lucrării pentru alții, veți crește și veți aduce roade. Wachsen und Frucht bringen. The graces of the Spirit will ripen in your character. Roadele Duhului se vor coace atunci în caracterul vostru. Your faith will increase, your convictions deepen, your love be made perfect. Credința aceasta va crește, convingerile se vor întări, iar iubirea voastră More va and fi more, you făcută will reflect the desăvârșită. likeness of Christ and all that is pure, noble, and lovely. Atunci rezultatul în tot ceea ce este curat, nobil și plăcut. When you've done these steps, Când ați făcut acești pași, step 1 to 4, pasul de la 1 la and 4, you have publicly declared that you've entered into the kingdom of the Lord now, a declarat în mod public că am intrat în legământul în împărăția Domnului acum. step 5, Pasul what is your 5, job? ce este Call lucrarea ta? others. Call others who are still in this darkness. Să chemăm pe alții care sunt în această întuneric. This is the same principle Christ is applying with his disciples. Acesta este același principiu pe care Hristos îl aplică cu ucenicii săi. He's calling them to what duty? El îi cheamă la ce datorie, la ce lucru? To be fishers of men. Să fie pescari de oameni. This is our job. Aceasta este lucrarea noastră. When we are saved, Când suntem mântuiți, we are to save others. trebuie să mântuim pe alții. And this is the duty at the present hour Și aceasta este lucrarea la for the timpul remaining prezent, days for the priests. pentru zilele To care call mai out the rămân last priests ale preoților, pentru a chema ultimii in preoți the church triumphant. în biserica triumfătoare. And then the Levites and then the 11th hour workers. Și apoi levizii și apoi lucrătorii din ceasul al 11-lea. This is our duty. Aceasta este datoria noastră. Haideți să ne rugăm. Dear Father in heaven, Dragul nostru Părinte we din thank you for ceruri, this privilege îți mulțumim pentru acest privilegiu that you have granted us to understand this truth pe care ni l-ai dat, și anume să înțelegem aceste adevăruri and to hear your high calling, și să to auzim be chemarea part ta of înaltă, your church triumphant. să fim parte din biserica ta triumfătoare. Lord, it means to leave everything behind what we have here on earth. Doamne, trebuie să lăsăm în urmă tot ceea ce avem aici pe pământ And this seems sometimes so hard to us, și câteodată ni se pare atât de greu but we pentru will noi, gain everything dar noi vom obține by totul doing that. prin a face asta. We will obtain heaven. Vom obține Lord, cerul. help us Doamne, ajută-ne not to look to ourselves, să nu ne uităm la noi înșine, but to look on you, și ne uităm la Tine. and that we will leave everything behind which still ties us to this earth, Și să lăsăm totul în urmă care încă ne leagă de acest pământ. that we see the necessity of the hour, Ca să vedem necesitatea timpului prezent Die Notwendigkeit der Stunde sehen
to see that we need to enter into a covenant with you before it's too late. Ca să intrăm în legământ cu tine înainte să fie prea târziu. Cerem aceasta. That we're all humble enough to do so. Ca toți să fim umili să facem asta. And please give us courage and strength Și să ne dai curaj și putere to do this step. să facem acest pas. In Jesus' name we thank you. În numele lui Iisus cerem. Amen. Amin.